Când sănătatea mamei sale este afectată de o boală neașteptată, Liz se confruntă cu dificultăți financiare care o obligă să ia o decizie drastică: să vândă apartamentul pe care îl iubea atât de mult și să cumpere o casă veche abandonată de 10 de ani, fără să aibă idee de ceea ce ascundea acel loc în interior. Bună, prieteni! Eu sunt Maria și acestea sunt poveștile Mariei. Sper să vă placă această poveste. Liz, o tânără plină de speranțe și vise, reușise în sfârșit să obțină primul ei apartament cu mult efort și dedicație. De-a lungul timpului, economisise meticulos fiecare bănuț și folosea moștenirea lăsată de bunica ei dragă pentru a transforma în realitate mult dorita casă. Fiecare cameră a fost decorată cu grijă, iar Liz s-a dedicat să aleagă mobilă și accesorii care să reflect personalitatea și gusturile ei unice. Cu colaborarea unor prieteni apropiați, au vopsit pereții cu dragoste și grijă, transformând acel spațiu într-un adevărat refugiu. Detaliile făceau toată diferența, iar Liz era plină de mândrie pentru că cususe, cu ajutorul iubitor al mamei sale, perdelele care împodobeau ferestrele, precum și pernele confortabile ce odihneau pe canapea. Fiecare element purta o poveste specială, plină de iubire și legături afective care făceau apartamentul și mai semnificativ pentru Liz. În simplitatea acelei ambianțe, Liz își imagina construirea viitorului său, înconjurată de amintiri fericite și planuri pline de speranță. În fiecare zi, când pleca la muncă, privea casa cu un zâmbet de recunoștință, știind că atinsese un reper important în călătoria sa. Într-o zi care părea liniștită ca oricare alta, pacea aparentă a fost brusc întreruptă de un apel neașteptat. Telefonul sună și de cealaltă parte a liniei, o voce îngrijorată de la spitalul orașului informa că mama lui Liz suferise un atac cerebral și era internată. Vestea a căzut ca un trăsnet în mijlocul cerului senin. Liz se simțea cuprinsă de disperare, căci mama ei era singura familie apropiată care îi mai rămăsese, o ancoră emoțională în mijlocul vastului ocean al vieții. Inima lui Liz era strânsă când a ajuns la spital și a fost informată despre starea mamei sale. Faptul că cineva îi găsise mama căzută pe o trotuar, într-o situație atât de vulnerabilă, nu făcea decât să-i sporească angoasa. Cu toate acestea, o mică doză de alinare se amesteca cu îngrijorarea, pentru că personalul spitalului reușise să o stabilizeze. Așteptarea era agonizantă. Medicii au explicat că doar când mama ei se va trezi va fi posibil să aibă o idee mai clară despre sechelele cauzate de atacul cerebral. Această incertitudine plutea deasupra lui Liz ca un nor negru, lăsând-o anxioasă și imaginându-și ce va rezerva viitorul pentru amândouă. Când mama lui Liz și-a revenit în sfârșit, realitatea provocărilor care urmau să vină a devenit evidentă. Sechelele atacului cerebral erau vizibile. Ea nu putea să-și miște partea stângă a corpului și, chiar și pentru a mișca partea dreaptă, întâmpina dificultăți. Vorbirea ei fusese, de asemenea, afectată, transformând comunicarea într-un efort dificil. Liz simțea un amestec de emoții în timp ce își observa mama luptându-se să se adapteze la noua realitate. Pe de o parte, simțea recunoștință și ușurare că mama ei se trezise și era, într-un fel, stabilă. Pe de altă parte, tristețea și îngrijorarea îi cuprindeau inima, văzând persoana care întotdeauna fusese o figură puternică și rezilientă, acum confruntându-se cu provocări atât de dificile. Lunile care au urmat au fost o adevărată întorsătură în viața lui Liz. În fața imposibilității de a suporta costurile angajării cuiva pentru a se ocupa de mama ei, a luat decizia dificilă de a-și abandona locul de muncă. Cu inima sfâșiată între responsabilitatea de a avea grijă de mama ei și nevoia de a se susține pe sine însăși, Liz s-a mutat înapoi în casa mamei sale. Cu toate acestea, situația nu era ușoară. Casa în care locuiau era mică și nu acomoda bine noile nevoi ale mamei lui Liz, care acum depindea de un scaun cu rotile pentru a se deplasa. Apartamentul pe care Liz îl obținuse cu atâta efort nu era nici el o opțiune viabilă, deoarece era situat într-o clădire fără lift, ceea ce făcea imposibil accesul mamei în aceste condiții. Viața a devenit o luptă constantă pentru a face față cheltuielilor care se acumulau. Pensia mamei lui Liz, deși importantă, nu era suficientă pentru a acoperi toate cheltuielile necesare. Sesiunile de fizioterapie și logopedie erau esențiale pentru ca Margot, mama lui Liz,
să-și poată recupera calitatea vieții după atacul cerebral, dar reprezentau și o povară financiară mare. Dificultățile financiare ale lui Liz au obligat-o să ia o decizie dureroasă, să-și vândă mult visatul apartament. Știind că este încă tânără și că poate va reuși să achiziționeze o altă proprietate în viitor, a văzut că aceasta era singura opțiune viabilă pentru a face față creșterii cheltuielilor. Decizia de a vinde apartamentul i-a adus un răgaz financiar lui Liz, permițându-i să înfrunte provocările financiare cu mai multă liniște. Cu toate acestea, rutina de a se ocupa de mama ei în casa mică devenea tot mai complicată. Spațiile reduse îngreunau sarcinile zilnice, în special timpul pentru baie, ceea ce a determinat-o pe Liz să ia în considerare căutarea unui nou loc pentru a trăi. A fost atunci când ea a dat peste un anunț de vânzare a unei case. Dimensiunile casei erau ideale, cu camere mari și o curte generoasă. Posibilitatea de a oferi mai mult confort și spațiu pentru mama ei era foarte atrăgătoare. Dar era un detaliu particular. Casa era abandonată de decenii și era sub puterea primăriei din cauza lipsei de moștenitori în viață și neplății taxelor municipale întârziate. Acum, ea era disponibilă pentru vânzare la un preț considerat o adevărată ocazie. În ciuda stării de abandon, Liz a decis să își încerce norocul și să achiziționeze proprietatea. Cu o parte din valoarea vânzării apartamentului ei care încă rămăsese, ea a văzut oportunitatea de a crea un cămin mai adecvat pentru mama ei și pentru sine. În ziua în care a fost să semneze documentele de cumpărare, Liz a fost informată că foștii proprietari lăsaseră o serie de lucruri în casă și că tot ce era acolo acum îi aparținea ei. Această veste a surprins-o pe Liz și ea a glumit întrebând dacă, în cazul în care ar găsi o cutie plină cu bare de aur, dacă și aceea ar fi a ei. Persoana responsabilă de tranzacție a răspuns pe un ton serios că, de fapt, vânzarea includea toate obiectele găsite în casă. Cumpărarea casei a adus un amestec de emoții pentru Liz. Timp de multe decenii, imobilul rămăsese închis și ea avusese doar oportunitatea să vadă partea exterioară înainte de a-l achiziționa. Cu cheile în mână, în sfârșit a intrat în acel scenariu dezolant pentru prima dată. Viziunea care i s-a prezentat în fața ochilor era una de abandon și de cădere. Straturi de praf acopereau mobila veche, pereții prezentau vopseluri decolorate, faianțele erau sparte și pânzele de păianjen împodobeau fiecare colț. Liz a fost cuprinsă de îndoială, întrebându-se dacă fusese o idee bună să facă acea cumpărare. Cu determinarea reînnoită, Liz și-a convocat prietenii pentru un weekend de curățenie generală în casă. Mulți s-au oferit să ajute, aducând mături, găleți, cârpe, vopsele și role de vopsit. Împreună, au înfruntat 2 zile de muncă intensă, dedicându-se unei curățenii intense și reparațiilor necesare. Casa, care înainte părea abandonată și dezolantă, acum strălucea cu o energie nouă. Printre sarcinile de organizare, într-una din camere, Liz a dat peste diverse cutii prăfuite. Curioasă, a decis să le deschidă și, spre surprinderea ei, un adevărat tezaur istoric s-a dezvăluit. Conținutul cutiilor era adevărate relicve ale trecutului. Cărți vechi cu dedicații frumoase, scrisori de dragoste schimbate, posibil, de vechii locatari și fotografii alb-negru au transportat-o pe Liz într-o altă epocă. Ea simțea că nu putea pur și simplu să arunce toate acele lucruri, deoarece reprezentau fragmente prețioase de vieți și emoții trecute. Deși mai avea nevoie de multe reparații, casa era acum funcțională și gata să le primească pe Liz și pe mama ei. Energia vibrantă a locului era palpabilă, în special datorită ferestrelor mari care permiteau o intrare generoasă a luminii solare, aducând viață și căldură în ambient. Pe parcursul zilei, Liz își dedica timpul neobosit reparațiilor necesare în casă, mereu sub privirea atentă și încurajatoare a mamei sale. Pe măsură ce zilele treceau, un nou capitol se desfășura în viața amândurora. Margot, treptat, își recupera abilitățile motorii, vorbirea ei devenea mai ușor de înțeles și acum reușea să țină obiecte. Grija pentru casă se reflecta și în grija pentru Margot. Dedicarea lui Liz pentru repararea fiecărui detaliu al acelui cămin mergea mână în mână cu sprijinul și atenția pe care îi le oferea mamei sale în procesul de recuperare. În timp ce organiza câteva lucruri în casă, Liz a dat din nou peste acea cutie plină de amintiri din trecut.
A simțit un imbold irezistibil de a căuta unul dintre numele care apăreau frecvent în dedicațiile și semnăturile vechilor scrisori. Împinsă de curiozitate, Liz și-a început căutarea, căutând informații despre persoana al cărei nume o intriga atât de mult. A scormonit prin documente, a căutat pe internet și, treptat, detaliile au început să îi se dezvăluie. Surpriza pe care Liz a întâlnit-o când a căutat numele în scrisori și dedicații a fost pur și simplu extraordinară. Numele asociat cu atâtea amintiri și povești era nimeni altul decât Charles Hubert, un scriitor renumit al trecutului ale cărui opere erau aclamat de generații. Geniul său literar inspirează nenumărați scriitori și cuvintele sale încântau inimile cititorilor de decenii. Când a descoperit acel tezaur de fotografii și scrisori schimbate cu soția sa, Liz și-a dat seama că acele amintiri prețioase aparțineau nimeni altuia decât marelui Charles Hubert. Descoperirea era incredibilă. În acea cutie, avea în mâini un adevărat tezaur al istoriei literaturii. Printre scrisori și fotografii, Liz a găsit și manuscrise ale unor cărți care fuseseră publicate. După descoperirea surprinzătoare a tezaurului literar al lui Charles Hubert, Liz a decis să ducă tot materialul găsit la un evaluator specializat. La analizarea articolelor, evaluatorul a fost cu adevărat impresionat. El a recunoscut raritatea și importanța istorică a scrisorilor, fotografiilor și manuscriselor pe care Liz le găsise. Pe baza evaluării, specialistul i-a sugerat lui Liz să le pună la licitație, unde colecționarii și entuziaștii literaturii ar putea să dispute aceste comori. Această informație a lăsat-o pe Liz puțin confuză. Căutând îndrumare, Liz a decis să se întoarcă la responsabilii cu vânzarea casei abandonate pentru a clarifica situația obiectelor găsite. Discutând cu responsabilii cu vânzarea proprietății, Liz a fost din nou informată că nu existau moștenitori în viață și că, conform legislației, tot ce se afla în casă îi aparținea ei, ca nouă proprietară. Licitația a fost organizată și a depășit toate așteptările. O legiune de admiratori și colecționari ai lui Charles Hubert au participat la eveniment, dornici să aibă ocazia de a achiziționa o parte din colecția literară a renumitului scriitor. La finalul licitației, colecția lui Charles Hubert a fost vândută pentru câteva sute de euro. Banii strânși la licitație au fost esențiali pentru a acoperi cheltuielile medicale ale mamei sale și renovările casei. Scenariul provocator cu care Liz s-a confruntat atunci când a cumpărat acea casă s-a transformat într-o oportunitate de depășire și transformare. Privind înapoi, Liz recunoștea că nu ar fi putut niciodată să-și imagineze ce o aștepta când a achiziționat acea casă cu istorie. Capriciul destinului o conducese într-o călătorie neașteptată. Liz a fost recompensată într-un mod extraordinar pentru sensibilitatea și grija ei de a păstra acele amintiri din trecut, chiar fără să știe valoarea financiară pe care acestea o aveau. Intuiția și respectul ei pentru istorie au depășit imediatitatea materială, permițând adevăratului tezaur să fie descoperit. Dacă v-a plăcut povestea, vă rugăm să dați un like și să vă abonați la canal. Lăsați, de asemenea, un comentariu cu o notă de la 1 la 5 pentru a arăta cât de mult v-a plăcut povestea. Urmăriți și videoclipul care apare acum pe ecran. Pe curând!